Ministerul Sănătății a anunțat că au fost emise primele avize de oportunitate în vederea implementării proiectelor de investiții din cadrul Programului Național de Investiții în Infrastructura Unităților Spitalicești, care se derulează în parteneriat cu Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene. Spitalul Județean de Urgență din Deva este una dintre cele 7 unități sanitare din țară care va primi finanțare pentru dezvoltare. Similar cu programul PNRR în Sănătate, Programul Național de Investiții în Infrastructura Unităților Spitalicești finanțează construcții noi de spitale, dar și extinderea și dotarea acestora, lucrări de modernizare și sau reabilitare pentru spitalele existente, extinderea construcțiilor existente și, nu în ultimul rând, lucrări și dotări pentru digitalizare, eficientizare energetică și tranziție verde. Spitalele județene, spitalele de specialitate și spitalele clinice și clinice de urgență pot primi 2 miliarde de lei, fonduri destinate în valoare maximă eligibilă.